Acesta este Avnan Supremacy Not Only Intense. Este o copie după Prince Aventus sau Nishane Hachiba. La început ai un boom, o explozie de coacăze negre și cu bergamotă. Dar lasă 15 minute și parfumul îți va spune o altă poveste. Se transformă într-un miros foarte masculin, cu foarte mult lemn afumat și ceva mușchi și stejar pe acolo. Ăsta e genul de parfum care, după punctul meu de vedere, nu ți este teamă, nu ți este frică să-l porți. Wow! Fiind varianta extra de parfum, nu să griji, fiindcă va proiecta asta. Așa că nu exagera cu pufurile. So, dacă vrei să miroși bine și un buget redus, ăsta e răspunsul. Vreau să-mi lași în comentarii. Sunt curios. L-ai încercat sau l-ai încercat deja? Pune-mi părerea ta. Și nu uita, dă un follow și un like. Te ajut să miroși mai bine.